Bună și bine v-am regăsit la un nou videoclip. De această dată ne jucăm Titanic 4D. Și da, dacă vă place și vreți să facem și cu acesta o serie, nu uitați să lăsați un like și hai să începem. Vrea să... nu luăm premium că nu știu, așa. Suntem pe apă. Da. Și mie îmi place că Titanul a avut țevile astea de aici de sus. Adică erau foarte frumoase. Dar nu mai. Ia să mergem unde era Titanicul când l-am făcut sau ceva de genul. Hai. Și cred că ne urcăm și în el. Nu știu cine a făcut un joc de acesta cu Titanicul, dar e super. Titan laut și pot să dau să meargă Titanicul. Wow. Te coboră la al doilea nivel. Nivelul 2. Dar nu pot să cobori asta. Mai greu, cum să zic eu, controlul la jocul ăsta. E foarte greu și nu pot. Nu merge, mă? Că înainte mergea. Am jos. Ușor. Hai pe 1x. Dar nu... Așa, hai că merge. Hai că merge. Jos. Bun. Așa, eu pot să merg pe aici. Ca nebunul. De așa. Și vreau să-i dau Titanic Lounge și... Nu, really că nu pot să sar. Nu? Mă, hai că pot. Nu? Uite. Ce, mă? Sunt chestiile astea și nu pot să sar. Așa, mă. Nu știu ce erau asta la Titanic, dar... Hai, stăm aici. Și ne uităm cum pleacă Titanicul. Dar nu cred că era aici apa. Nu știu cum a plecat. Ia, și mi se pare că eu pot să mă uit pe aici. Cum pleacă, da. Și este de aici vreau să zic că sunt motoarele care îl împinge, cred că. Nu știu. Știam că o elice de aia e mai mare decât un om, mi se pare. Decât un om. Poate moare. Plac mare. Și... Aici m-am dus. Dar nu știu ce pleacă cu spatele. Sau? Asta-i fața? Nu înțeleg. S-a oprit sau merge? Da, s-a oprit. Mie mi-a plăcut. Da, cât de mare e Titanic, uite scrie și aici Titanic. Și aici pe spate îmi place cum a scris Titanic și da. Îmi place că poți să apropii și poți să postezi mai la detalii, așa, postezi bine la detalii. Uite, Liverpool, Titanic. Nu știu ce țară vrea să
Sau poate simbolică o țară, ceva, nu știu. Scrie și acolo Titanic, aici o ancoră. Deci e tablă. Și pe o parte pe aici la bușit iceberg-ul și... Da. Hai să trecem la al doilea joc. Acest joc se numește It's Titanic și... Da, pot să trag cu artificii? Știți că Titanic avea artificii și... Hai să începem. Acest joc e mai de buget, așa mai... Și vreau să fac chestia că trece prin iceberg. Gata! Trebuie să lansăm cu artificii. Cu artificii ca să prăbușește Titanicul. Dar roșii trebuiau, nu galbene. Pe o navă atât de mare. Acestea sunt rachetele de salvare ca să vadă că se prăbușește. O să vedem, cred că și bărcile cum o să... Știu că când atunci mai puțin și se rupe, rămâne odată fără curent, se aprinde de iarăși și după rămâne de tot. Uitați cu artificii. Să vezi că se prăbuși. Și nu te cred că intră iar într-un iceberg. Pe el se scuvântă și intră încă într-un iceberg. What? Două iceberguri. Nu știu, trebuie să trag cu artificii. Uite, deja a intrat puțin. Să-ți dau cu artificii. Nu mai pot să dau cu artificii? Nu te cred. Nu mai are artificii, cred că. Ia. Mamă, deja s-a scufundat ceva. Din cauza la icebergul ăla. Mamă, și se aruncă în apă. A, uite bărcile de salvare.
Unele camere a rămas deja fără curent. Cred, nu știu. Mă, oamenii s-ar încă prin apă. Wow! Câte lucruri poți să descoperi așa cum a fost Titanicul, cum... Așa, ia, hai. Să vedem cum se rupe. Deja câteva bărci pleacă. Unii oameni se aruncau direct de aici, când era, să zicem că Titanicul era așa, sub apă, ei se arunca jos aici în apă. Uite, acum a rămas fără curent tot. Îmi spart geamurile. Uite, s-a rupt. Uite acum, când s-a rupt, să sari. Și iară se ridică. Uite, acum să stai pe partea asta care se duce în sus. Și când se scufundă partea asta. Uite, acum să te ții bine. Să te ții bine, să nu te duci la fund. 3, 2... Și sari. Da, gata, s-a scufundat. Hai să trecem la al treilea joc. Acest joc este tot de developerul făcut, uitați-vă, stați. Adică ăsta e Titanic 2 Premium și ăsta e Titanicul care ne-am jucat noi data trecută. Și Ice Challenge, ăsta e Premium, deci ăsta plus că e Premium, să are ceva... Parcă în primul joc erau mai bine făcute artificiile. Da. Și parcă aici e mai mare Titanicul. Cum reușește Titanicul să dea aici? A, deci e tot ca în jocul anterior. Dacă îi dau meniu și iau pe asta, parcă aici e mai mare puțin. Dacă dăm în... Hai. Bun. Vreau să intru într-o dată să vedem dacă e tot la fel. Deci eu merg și dau cu artificii. Nu știu ce camere ar fi aici, dar nu știu, uite pe aici așa. Pe aici să fie aici așa. De sus, camerele astea de aici, de sus, de tot. Aici, asta.
Nu știu de ce ar fi. Sper să dăm într-un iceberg. Ha. Ăsta e minim icebergul. Aha, astfel de unul. Bun. Bun. Smudge. Terescule fel. Păi da, asta am vrut să fac. What? Hai să trecem la al patrulea joc. Bun, și ultimul joc se numește Anul Titanic și... Da? Plus full. De full viteză. Hai să vedem cum... Și pot să-i fac eu gaură ceva? Oare? Ceva în gen? Stop! Stop, stop, stop. Stop, să nu te duci în alt. Da, și fix în aia să duce. De full. De full viteză. Stop to start. Full, de full. Full viteză. Full de tot. De viteză. Viteză câte iceberg. Burili! Burili, că deja se sparge. Nu că se sparge, da? What? Nu trebuia să se rupă. Să rupe toma puțin acolo. Naibii. De la jumate trebuia rupt. Cam atât cu acest episod. Eu am fost Andrei, v-ați fost voi. Pa!